Bine te regăsesc la o nouă vânătoare de puncte. Iată, după cum știi, săptămâna aceasta am vânat aceste 5 puncte de la exercițiul 1. Acum studiem un pic exercițiul 1 de la testul de antrenament numărul 8, test de antrenament care a fost postat pe site-ul Ministerului în 2020. Iată că avem un exercițiu, aici avem acum și 1,75 fracții decimale, împărțit la 0,25 minus 2 pe lângă paranteză 17 supra 4 minus 2,25 este egal cu 3. Hai să vedem cum vom proceda. În primul rând, aici avem două variante. La 1,75 împărțit la 0,25 putem să transformăm fracția decimală în fracție ordinară sau pentru că la împărțitor avem două cifre după virgulă, putem să mutăm virgula peste două cifre, atât la împărțitor cât și la de împărțit și să facem efectiv împărțirea. Eu merg pe varianta asta să facem împărțirea 175 împărțit la 25. O să vezi că poate iese mai ușor așa. Restul o să copiez, doar că în paranteză o să prelucrez un pic aceste numere și iată cum o să le prelucrez. În primul rând, 2,25 se scrie ca fracție ordinară așa, 225 supra 100. Și ar fi foarte simplu dacă simplificăm cu 25, adică 225 împărțit la 25 este 9 și 100 împărțit la 25 este 4. De ce fac lucrul ăsta? Pentru că în paranteză vom avea 17 supra 4 minus, evident, nu mai scriu 2,25, scriu 9 supra 4, da? De ce? Pentru că am același numitor și atunci când am același numitor, știm că putem efectua foarte ușor scăderea sau adunarea a două fracții ordinare. Pur și simplu voi scrie numitorul și adun sau scad numărătorii. 175 împărțit la 25, ăsta este 7, minus 2 ori 17 minus 9 este egal cu 8. Și restul scriu supra 4 dacă este numitorul comun. După cum observi, am la rezultatul final 7 minus și aici am produsul dintre 2 și fracția 8 supra 4, dar 8 împărțit la 4 e 2, iar 2 ori 2 este iarăși 4, deci 7 minus 4 este egal cu 3. Și exact asta trebuia să arăt, că rezultatul calculului este egal cu 3, ceea ce trebuia demonstrat.